câine liber lângă Curtea Supremă de Justiție, în centrul capitalei, pe lângă Academia de Studii Economice. Pe aici mai este în liceu, mai este centru de vaccinare, centru municipal. Ia că ăsta, roșcat. O sărit adineauri la polițist. Și sper că nu l-au mușcat și sper că nu suferă de rabie. Dar polițistul văd că pleacă rușinat. Am vrut să vă întreb dacă raportează problema asta, că e polițist de sector. Dacă știe primăria că are câini vagabonzi pe aici, pe în centru, în mod sigur, i-o prins, i-o cipat, i-o castrat și i-o lăsat la libertate. Fix așa trebuie să se comporte un edil, un primar, o administrație locală. Ia ca, iar la cățelul, de-am o sărit la copii. Periculos cățelul acela, mă tind că acela roșcat e cel mai periculos. O lătrat iară, nu? Cățelul, o lătrat. Dacă nici poliția nu intervine, de la cine să ceri? Să treacă primarul pe aici, să-l muște pe el și apoi să intervine. Sau poate nici atunci nu o să intervine. Sau ia ca tovarășul Polbere, fostul șef la Curtea Constituțională, care mai devreme l-am întâlnit la Curtea, sau cum, la Procuratura Generală. Ia câte l-ai roșcat. L-am întâlnit la Procuratura Generală și o zis că întreb autorizații ca să filmeze acolo, în holul Procuraturii. Atâta știe el despre drepturile fundamentale ale omului. Tovarășul Polbere. Și că din ignoranța asta avem ce avem. Statul palmă, barbă, cot. Nu știi din care parte o sară cățelul, te muște. Și aici nu au făcut nici o trecere de pietoni spre Curtea Supremă. Este tocmai partea cealaltă. Dar partea asta trebuie să te duci tocmai acolo, la Bulevardul Grigore Vieru, ca să traversezi spre Curtea Supremă. Frumoasă roche. Când o să cresc mare, o să-mi iau și eu de asta, dar una verde. Și nu-ți place rochia lui? Ori vrei eu și tu așa? Înțeleg și el. Pop, cred că, sau călugă. Călugări și popa îmblă în negru, dar el îmblă în alb. Înseamnă că e travestit de ăsta, care e cu rochii, femeiești. Trebuie de l-am întrebat și eu. Hai să-l întrebăm. Popa care îmblă prin oraș, îl îmblă cu cușa la gât. Da, îi stare crușa în torbă. Trebuie de întrebat și e clown.